Salutare micuților și bine v-am regăsit la un nou Q&A pe acest canal. N-am mai făcut un Q&A de foarte mult timp. Cred că a trecut fix un an și eu cam așa fac Q&A-urile la un an de zile pentru că vreau cumva să răspund niște întrebări noi, curiozități noi din partea voastră despre mine și mă rog, hai să trecem la subiect și să lăsăm paravrogeala la o parte, așa că nu uitați să apăsați butonul de like și dați voi în share să ajungem și noi la suma de 300.000 de abonați. Mi-ați face un cadou foarte frumos pentru anul 2024. What is your best memory? Cea mai bună, nu știu cum să vă spun, pentru că am mai multe amintiri bune și foarte frumoase în viața mea, dar hai să ne rezumăm doar la canalul meu. Cea mai frumoasă amintire când vorbim despre canalul Micu Gigat este când am reușit să fac clipuri cu Andy Popescu și de acolo canalul meu cumva a luat o amploare foarte mare și da, asta este una dintre cele mai frumoase amintiri din viața mea pe punct profesional. Who was your school crush? Nu o să vă mint, am avut, dar din păcate nu s-a întâmplat nimic. Ia și vă dați seama, nici s-a întâmplat atâtea, că și asta eram în clasa 9 și vă dați și voi seama că în clasa 9, în clasa 10, 11, mă rog, în perioada asta hormonii ură noi ca panclocot, mă rog, dar am zis, din păcate nu s-a întâmplat nimic. Deci da, am avut. Vrei să do you want to come to India? Băi, aș vrea, dar momentan trebuie să, mă rog, am terminat de renovat apartamentul, acum trebuie să cumpărăm mobilă, paturi, televizoare, tot ce ține de echiparea unei case și, da, studioul vreau și în viitor să mă ocup și cu muzica, deci trebuie să cumpărăm un echipament și pentru muzica mea de DJ, dar nu acum. Trebuie mai întâi să învăț mai multe chestii despre muzică și să fac viitor și mai multe chestii. Deci, în viitorul apropiat, nu știu dacă voi vizita India, chiar nu m-am gândit la asta. Vreau să vizitez America. Visul meu cel mai mare este să vizitez New York și împrejurimile lui. Că ți-ai cumpărat o casă. Care e următorul tău vis? În afară dacă ești pe YouTube și următorul meu vis este să știu, bine, probabil ai auzit asta de la mine de foarte multe ori, dar probabil crezi că asta nu este cel mai mare vis al meu. Dar acum că mi-am cumpărat casa și am îndeplinit visul meu cel mare să nu o casă, atunci cel mai mare vis al meu acum și principalul ar fi să mi întemeiesc o familie. Deci asta este golul meu cel mai mare în momentul actual. Te uiți la Family Guy? La Family Guy sper că m-am uitat odată când eram mic, dar să fiu sincer nu mă țin minte cum e, deci nu știu dacă m-am uitat sau... nu cred. Sau la clasicul Moș și Foca? Cine nu s-a uitat la Moș? Mi-a făcut copilăria mai frumoasă Moș și Foca. Ce anime-uri îți plac? Nu-mi plac anime-urile, știu, sunt foarte mulți oameni care adoră anime-urile, dar eu nu sunt printre ei. Eu prefer serialele și atât. Nu-mi plac anime-urile, am încercat
să mă uit la Naruto când eram mic. Am încercat să mă uit la mai multe chestii de anul asta, dar nu îmi plac. Și asta este. What is your skincare routine? Să-ți spun sincer, nu mă dau cu nimic pe față. Adică fac duș și când mă bărberesc, mă dau cu aftershave. Atât. În rest, nu mă spăl nici cu săpun pe față, nu mă dau nici cu creme, nu fac nimic. Nu fac nimic. Recent am citit un studiu că dacă aștepți cu ușurire, faci mai rău. Adică sorți undeva pe la 30-35% din coști, coșul rămâne și se duce în o profunzime pielei, restul și apar, coșurile apar lângă, adică pe toată fața. Dacă ai coșuri, agneie, încearcă să nu restorci. Știu că tentația asta e foarte mare pentru că nu-ți place cum arată fața ta ca adolescent, dar crede-mi pe mine, nu restoarce. Sau citește. I-am luat informația de la un doctor. Care a fost jocul tău preferat din toate timpurile? Păi, cu întrebarea asta mi-ai pus capac. Pe bune. Îmi place foarte mult Need for Speed-ul, seria Need for Speed, seria GTA, nu mai spun. Recent am terminat GTA 4, GTA San Andreas, le ador și NFS-urile la fel și nu știu, Counter am jucat, am nebunit, Metin 2 e joc ca un nebun, adică nu am un joc preferat, îmi plac toate. Te duci undeva în vacanță sau dacă da, unde? Băi, asta cu vacanțele, să vă spun sincer, nu știu, eu sper să fie doar o perioadă. Fiecare om are destinul său, viața are etapele sale. Pe mine acum, nu, cumva, și nu dau seama, nu știu de ce nu mai îmi plac vacanțele, nu mai îmi place să călătoresc. Și mie îmi plăcea foarte mult să mă duc la mare, să mă duc la munte, să mă duc să vizitez locuri noi, să cunosc oameni, să văd tradiții noi. Dar acum, pur și simplu, ăsta, cumva, puțin mai izolat și îmi fac să nu mai am atâtea contacte cu oamenii, dar, repet, nu știu ce se întâmplă cu mine, că nu eram așa, eram un timp super extrovertit și acum sunt introvertit, dar, repet, nu pot să-mi dau seama de ce și sper să revină totul la normal, pentru că persoana de acum nu-mi place și trebuie să schimb ceva la mindset-ul meu cât de curând posibil, dar asta ar ține doar și doar de mine. Hello Daniel, hope you are well, lad. My question to you is, has your viral video helped you in a positive way? Da, clipul cu Andy Popescu m-a ajutat pe toate planurile. Acest clip a ajuns, cum ai spus, foarte viral. A ajuns să salvă vedete din sănătate, printre care Viola Davis, mă rog, și mai mulți actori. Nu mai vin acum în cap numele lor, dar artiști foarte cunoscuți de la Hollywood, cu care am vorbit și pe Instagram. Nu mai vine să cred când am văzut mesajele la foarte super mari. Și pe lângă asta, oameni din fiecare colț al omenirii mi-a dat mesaj pe Instagram. Da, pot să spun că mi-a schimbat viața și datorită vouă, datorită acestui clip cu Andy Popescu, am reușit, după câte bine știți,
să-mi cumpăr apartamentul și vă mulțumesc tare mult. Va urma să mobilă, să-mi fac studio, să mă apuc și de muzică. Bine, acum dacă pot să fac atâta lucruri ar fi foarte, foarte bine, dar mă știu eu, un om muncitor și vreau mai multe de la viață, eu cred că pot să fac asta cu siguranță. Deci da, clipul cu Andy Popescu m-a ajutat. Micule, ești o sursă de inspirație pentru mulți, inclusiv pentru mine. De unde ai atâta putere? Te ador, bro. Băi, chestia asta cu puterea, fiecare om are, doar că trebuie cumva să o descoperi tu în interior, trebuie să stai tu cu tine și să te gândești foarte mult. Bă, ce vreau să fac? Să fiu un tip sedentar sau să ies puțin din zona mea de confort. Și în acel moment îți vei da seama că în interiorul tău sau o putere de care nu știi de ea și cam asta e. Te-ai gândit vreodată să te lași de YouTube? Dacă da, de ce? Băi, nu, în ultima perioadă nu m-am gândit, dar da, dacă e să nu mă las niciodată să fiu, nu mă las, de ce ar fi din lipsa activității. Că este cam inactiv canalul, nu? Da, dar nu mă las, astfel. Dacă ar fi motivul, ăsta ar fi cauza inactivității. How are you liking your new studio setup? Anything small you plan on changing around? În primul rând, nu mi-am făcut setup-ul. Deci, nu am ce să schimb. Nici nu l-am început. Calculatorul pe care l-am odată și odată o să schimb, adică o să fac update la placa video și la calculatorul și la tot calculatorul și probabil o să mai iau un monitor mai mare, 4K, 244 de Hz, da, cam atât. How are you, Micul? Tell us what's going through your mind. Mintea mea este precum un aeroport, deci în fiecare zi am sute de gânduri cum ar fi să fiu acolo. Dacă ar fi chestia aia, ce aș putea să schimb? Cum aș putea să evoluez mai bine? Cum aș putea să vorbesc mai bine? Am multe gânduri, nu pot să vă specific, dar uite ce pot să spun este un lucru. Mă gândesc cum aș putea să cresc pe YouTube mai repede și mai bine. Asta este singurul meu gând concret pentru tine. Dar în rest, ți-am spus, mintea mea în fiecare zi este precum un aeroport, sute de gânduri. Who is your celebrity crush? Mia Khalifa? Nu. Nu. Băi, nu știu dacă am. Pentru că nu sunt tipul să am crush-uri, chiar. Nu. Băi, frate, eu mă iubesc pe mine. Băi, bun, adică nu. Dacă ai crush-uri, frate, mi-am dat seama în tine eu, că dacă ai crush-uri, stai și te gândești, mamă, cum ar fi fost să fiu cu... Nu, frate. Aia, dacă era să fii cu cineva cu care sorai, erai. Dacă nu, lasă-o moartă. Zic eu, nu mai avea crush-uri. Dacă ai o potențială iubită, încearcă să te focusezi pe ea. Dar dacă ai crush-uri, mamă, ce așa ceva e sau ceva, nu. Asta nu este doar în capul tău de animal român și da, cam asta este. N-am crush-uri. Câți ani ai? Ești foarte drăguț. Mi-și frumos, sper că vine întrebare de o fată, că dacă vine de un băiat e cam nasol.
Băi, 26 de ani, dar mai am 2 săptămâni și fac 27 de ani. Mă simt bătrân, mă simt foarte bătrân, pentru că îmi aduc aminte că la vârsta de 17 ani am apucat YouTube și fac 27. Da, 27 de ani și sunt și drăguț. Ai! Am lovit. Deci nu e adevărat. Eu sunt drăguț. What is your dream car? Nu am o mașină favorită pentru că îmi place fiecare mașină în parte. Știți, deja că sunt pasionat auto și îmi place fiecare mașină are frumusețea ei. Exact ca și o femeie. Nu le poți compara. Favorite movie and why? Băi, mi-a plăcut foarte mult seria Singura Acasă, Home Alone și Fast and Furious. Seria Fast and Furious. Deci, n-aș putea să aleg între ele. Ai rude? You have siblings? Da, am rude și eu zic că am fac destul de ok cu ele. Favorite midnight snack? Șaro, nu glumesc. Băi, era să făceam pe aici. Tortițe. Which celebrity would you most like to meet? Mi-ar plăcea să-l întâlnesc pe Mr. Beast, pe bună. Nu știu, deci îl urmăresc pe tine. Am avut un progres pe YouTube demnițar. Deci nu știu, omul ăsta a fost și e foarte, frate, un geniu. Adică dacă te uiți pe canalul lui, acum 11 ani de zile au postat primul lui clip pe canal, unde pur și simplu avea ce am eu aici, e lux. Avea un birou, cum aveam eu pe timpuri, adică zic că cum de parcă a fi fost acum de 300 de mii de ani. Era un simplu birou, tip soldat, cu un mic monitor și omul vorbea fix cum vorbeam eu acum. Și acum face omul cu sutele de milioane de vizualizări la clipuri. Face tot felul de clipuri foarte șmechere, ajută oamenii. E deja. Mi-ar plăcea să-l întâlnesc pe Mr. Beast. How did you come up with the name Micul Gigant? Din câte am spus în trecut, dar am până și nu-i apărut acum pe canal, nu știu acest lucru. Numele de Micul Gigant provine din Grecia Antică, da? Nu. Da, acum vreo 15 ani jucam un joc video pe internet, pe browser, o game se numea jocul și avea numere de Micul Gigant. Și când m-am apucat de YouTube, mi-am pus numere programmer. Cu programmer, că mic asta, știi? Și când am căutat programmer acolo pe YouTube, nu găseam nimic. Deci erau sute de canale cu numele programmer. Nu găseam nimic. Și am stat vreo zile și m-am gândit, bă, da, ce nume să-i pun la canal, că nu știu. Poc. Micul Gigant. S-a jucat tata cu numele ăla și mi-am dus mâna că nu l-a folosit nimeni. L-am căutat pe YouTube, Micul Gigant, nu era nimic. Era decât, aici, vine partea amuzantă, era un clip pe YouTube cu un Golf, care era, nu, cu un Matiz. Micul Matiz, Marele Bou. Și
Da, cam atât. What does the tooth fairy do with all the teeth? Ce să facă zona mășăruță cu toți dâncii și bagă în Nu știu, frate. Depinde la ce stai în place și de ce cât o nevoie să părnă. Nu știu. Ce întrebări sunt astea? Mai faci terapie în apă? Din păcate nu mai fac terapie în apă pentru că am observat o chestie la mine. Mi solicita foarte mult un membru inferior drept, adică piciorul drept și era foarte încotat. Mă durea spastic la fel și mâna dreaptă. După vreo zi, acolo înapăra. Era ok, nu mă dura nimic, dar v-am zis, după o zi mă simțeam foarte spastic, mă durea mâna și a trebuit cam vreo 5 luni de zile să mă refac din nou, să nu mai am dureri. Mă trezeam dimineața dureri la mâna dreaptă, piciorul drept. Nici nu vă spun că de-abia așteptam să fină luni să mă întorc la kinetoterapie, că nu mai puteam de durere, mă durea mâna, mă trezeam cu dureri noaptea. A fost o perioadă îngrozitoare pentru mine, deci nu mai fac kinetoterapie în apă. Hardcore or drum and bass? Știu că v-am spus că îmi place și da, D&B-ul și dubstep-ul și hardcore-ul și French-core și toate nebunile astea, dar tot ce pot să zic este hardcore for life, toate, deci îmi place foarte mult și ăsta va fi genul de muzică pe care o să fac, hardcore for life. Hardcore e genul ăla de muzică de asculti tu de la ăla, cum îl cheamă? Dr. Peacock. Ăla are da, ăla toate ăla. Who inspired you to become a YouTube creator? Cine mă inspiră? Pe YouTube așa, mă inspiră, nu știu, fiecare vlogger, pentru că de la fiecare vlogger îmi pare pus să vezi ceva anume. Dar, bine, ce ar trebui să... Bine, hai să reformulăm. De la câțiva vlogger pot să adun ceva, puțin câte puțin. Că de la, dacă e să adun de la toți vloggerii, nu vreau să adun și trash-uri. Așa, cine mă inspiră să mă apuc de YouTube? Vărul meu, frate, vărul meu a fost, și mi-a zis, frate, apucă-te și tu de YouTube, că uite, tu stai pe calculator. Și m-am gândit, hai să mă apuc și eu de YouTube. Asta o să fac pe tot, stau pe calculator, mă uitam la youtuberi din România, mă uitam la gamer și îmi plăcea pentru că avea comunitatea lor, râdeau în comentarii, era ceva frumos. Și mi-am spus că poate să reușesc să am și eu comunitatea mea și să fac și eu ceva aici, să râd, să cunosc oameni noi și uite că am reușit. What are the little things that make you happy in life? Și ora, pe lângă, bine, și am mai este, care și da, îmi place foarte mult. Dar, lucrurile care mă fac pe mine fericit, nu pot să le numesc lucruri, sunt persoane, prietenii mei. Nu am mulți prieteni, dar pe care i-am, sunt și mai un oameni pe care pot să iei în viața ta. Pentru care și omul care mă filmează. Și oamenii care mă știu și se uită la clipul ăsta, vă apreciez, fraților.
pe toți, pe bune, vă iubesc. Cam asta a fost clientelul pe anul ăsta. Am zis că fac cu un clientel la fiecare an. Ne vedem cu un alt clientel anul viitor și da, mă bucur că ați fost atât de curioși despre mine și vă mai aștept și anul viitor cu alte întrebări. Cam atât a fost. Eu m-am pupat și ne uitați să apăsați și butonul de like, un share, m-ar face foarte fericit și cam atât a fost. Pa, pa.